Bine ați revenit la Filarmonica de Stat Sibiu, pe strada Cetății, cea mai frumoasă stradă din Sibiu. Astăzi vă spun două cuvinte despre un concert care va să vie. Avem un oaspete foarte, foarte important, pe solistul Michael Barenboim și pe, de asemenea, dirijorul Gerald Carney, un tânăr dirijor, dar foarte talentat, care ne vizitează și amândoi ne propun un program integral Beethoven, Sinfonia a treia, eroica, dedicată unui fost mare erou lui Napoleon și, de asemenea, concertul de vioară de Beethoven, acest hit al concertelor de vioară. Mariana Nicolescu spunea că e concertul concertelor. Vă așteptăm pe toți. Michael Barenboim este un prieten al Filarmonicii, s-a împrietenit cu noi în 2019, când a colaborat pentru prima dată la invitația festivalului Enescu să fie solistul orchestrei noastre și împreună, știu că am dirijat atunci și el era solistul concertului de Jörg Widmann, un concert contemporan foarte complicat, dar Michael Barenboim a fost atât de încântat de colaborarea cu Filarmonica de Stat Sibiu și mai ales de felul în care a ieșit concertul din Festivalul Enescu 2019, încât s-a împrietenit, a hotărât să se împrietenească cu Filarmonica, cu orchestra, cu noi toți, toată echipa Filarmonicii și se străduiește să vină anual să ne ridice, dacă vreți, calitatea concertelor, să ne arate din experiența lui, să se prezinte publicului care întotdeauna este foarte dornic să-l cunoască. Stagiunea asta Filarmonica împlinește 75 de ani de existență și de aceea am hotărât să-i spunem, să și glumim, dar să ne și gândim la înaintașii noștri, cei 75 de ani de acasă, stagiunea Herizeli.